chiar mă bucur că ne vedem, că nu ne-am mai văzut de mult. Da, mă, și noi ne bucurăm că chiar nu știu cum se întâmplă să ne vedem atât de rar. În orice caz, trebuia neapărat să discutăm ceva cu voi, ceva foarte important. Ce anume? Voiam să vă întreb ce faceți pe 23 luna viitoare. Păi nimic, nu cred că facem nimic, cred că suntem liberi. Perfect, nu de alta, dar noi ne căsătorim și ne gândeam că o să ne fiți alături la acest eveniment. Ne-ar face o mare plăcere să vă avem ca invitat. Cu mare drag! Las cu eu, că și așa aduc bani în casă. Ce amuzant ești! Da, cu mare drag o să venim, mai ales că stăm de câteva săptămâni cu soacra, abia așteptăm să mai ieșim din casă. Da, da, îți place când îți faci mâncare bună, nu? Păi dacă tu nu faci, măcar cineva să facă. Păi eu fac bani pentru casă. Păi da, și pentru mă, dacă și ea trebuie întretenută. Doar m-am combinat cu amândouă. Așa, deci evenimentul va avea loc luna viitoare pe 23 la Imperial House. Ce ziceți? Imperial House! Cumva așa să numeași filmul ăla porno cu nemțul aici la care te-am prins eu zilele astea că te uitai? Nu, ăla e Suleiman Magnific, filmul ăla la care mă uit ca proasta și plâng și nici măcar nu înțeleg nimica. Da mă, dar măcar mie îmi curg lacrimi din ochi, nu din altă parte. Și mie îmi curg lacrimi din ochi, îți amintești că ne-ai dat 25 de ani pe plec de pantofi? Păi am căutat ceva care să aibă tocul mai mare de 8 cm. Păi da, și dacă ne puteți confirma până pe 12. Atenție, trebuie să confirmăm la local și avem neapărat nevoie de răspunsul vostru. 12, nu? Ai auzit 12? Tu n-ai auzit niciodată de 12, maxim 8. Las că ai auzit tu de 12, 12 odată, că de 8 nu mai erai mulțumită. Păi dacă acasă n-am cu cine? Păi cum n-ai? Nu-i măta acasă? Auzi, dacă mai zici odată ceva de mama, să știi că îmi iau tălpășita și plec. Cum pleci așa și lași pe Suleiman singur el, dar nu le ieși pe el după tine, că oricum doar la televizor te uiți toată ziua. De fapt, știi ce? Hai să pleci tu, pentru că eu plătesc casa. Și te duci tu la Imperial House cum nimeni aici în Italia. De câte ori ți-am spus că am intrat de greșeală pe site-ul ăla? Exact cum am intrat de greșeală și în relația asta. Și nu pot să cred că ai zis asta. Păi ești un porc! Du-te la dracu că eu plec! Îmi pare rău că trebuie să vedeți asta, dar adevărul e că de ceva timp nu ne mai înțelegem niciun fel și nu știu, cred că o să dorm undeva la hotel în seara asta și mâine o să mă duc să îmi iau hainele. Boss, îmi pare rău, îți dai seama. Vă dați seama că acum numai din nuntă nu ne mai arde nouă. Mai ales nu vreau să mai dau ochii noi cu ea pe acolo, că o să iasă. Da, măi, stai liniștit, te înțelegem. Băi, hai că ne-am descurcat demențial. Păi cu banii ăștia care trebuia să-i dăm la nuntă, plecăm în Bulgaria. O săptămână. O săptămână! Bravo! Bă, sincer, chiar îmi pare rău de Serghei și Anisia. Îi știam ok, dar se pare că... Vezi și tu ce văd și eu? Da. Ce faceți, bă? Voi sunteți împreună și o ardeți că nu, că sunteți certați, că nu știu ce... Nu e ceea ce pare, să știi că nu. Bă, erai cu gura ta pe gura ei, vă iubiți, vă țineți în brațe și... Zune, cad cu gumă și făceam disperații gură la gură. Hai mă, respiră. Hai, fraierul, vezi, fără mine mori. Mai bine mor decât să stau cu tine, băi, fraiere. Hai, vezi așa? Bine, bă, lasă vrăjeala asta, că nu ține. Sper să fie așa cum spuneți voi. Băi, ce era să ne prindă, să ne bag. Am scăpat ca prin urechile bacului. Mamă, deci ziceam adio la bulgar după faza asta. Cine sună? Mihai. Cred că și ăsta vrea să ne cheme. Mai echip de ceartă azi? Normal, oricând! Are, tac. Bă, dar știi ce, fii atent, bagul și tu mai fi, nu o mai băgă pe aia cu măta, că asta bate la ochi. E clișeu, e? E clișeu, nu, bagă altceva, găsește tu altceva, alt motiv. Și cu banii lui Mihai ce facem? Grecia, frate! Are, tac.